Bună seara! Vreau să vă arăt câte cuiburi și-au făcut toate păsările. Uitați! Sunt o grămadă. Acestea sunt toate cuiburi de păsări. Deci la fiecare om sunt mai multe cuiburi. Uitați ce chestii. Legea natării. Acolo sunt două păsări care se ceartă. Probabil masculul și femeia care nu-i dă voie în cuib la mascul. Uitați. Toți își hrănesc puii, toate păsările își hrănesc puișorii.